Bun, deci salutare lumea, sunt David. În acest să ne jucăm Clash Royale Tycoon. Am făcut o parte din acest episod și din așa l-am șters video. Dacă ești prost. Taci mă de parcă tu n-ai șters niciun video vreodată. Da. Nu le-am șters. Nu știu să-mi vreun video. Dacă vrei le poți găsi pe toate pe canalul meu. Bun. Tantalaul. Bă, de capul meu ăsta e giant. Deci se pare că e o minciună că ți se salvează. Nu, dăm new game. Trebuie să iei. Pe ce mă? Am dat new game ca să dea și voi. Pe Clone Tycoon? Nu pot sta. Trebuie să intri pe Tycoon, scrie chiar aici. Game says when you leave you can load your Tycoon by claiming a empty space. Știu doar că acum am reintrat. Stai, mă uit dacă e un loc liber să mă joc cu tine. Este. Intru acum. Calul meu n-are cap. 2, 2, 4, 5. Îți dau una de ți omor generație. E ora 6. Adu-mi da. Join game. Cum a trecut mă ăla? E Tycoon-ul lui. Și ai putut să deschizi tu ăla? Hacker. Hacker, da. Hacker. Mă, deci trebuie să iasă careva, că nu pot. Mă duc să-mi iau balonul. Deci nu cred că pot să intru. Propriul meu balon. Bă, ce să mă fac? Rege? Mini P.E.K.K.A. Eu o să le iau pe Prince. Gata, P.E.K.K.A. O, da. I look so good. Da, nu putem să ne jucăm cu Cristi. Îți dau una de țămăr și ne arăți. Bun, pace. Poți să pleci de aici. Și am intrat pe ăsta. Eu mă ocup de acest minunat. Stăm să-l iau. Dăm claim și dăm load game. Cât am lucrat și noi acolo, 2-3. Adică mă trăgesc la mine de casă. Ia și am pisură sau ce fi. Așa mă fi sau ai murit. În acel joc faci foarte repede bani. Și apăsăm aici după. Apăsăm după. Ce mă? Gata. Aia luăm. Normal dropper. Asta câte 100. 120. Pap. Încă 20. Gata, 20. Apăsăm aici și apasă pe Ei, că mai venit regele. Mă ucide un rege. Nu și tu P.E.K.K.A. Eu? Nu un P.E.K.K.A. Nu, două. Mă duc la unul în casă. David, spărgătorul de casă. Mamă, ce bun slash. De Tycoon. Bui mini P.E.K.K.A. Bui King. Oh, stai, că o fi prea mult King. Să iau ăsta. Mă duc să-mi cumpăr King-ul, eu. Adică mă îmbogățesc super fast.
Da, v-ați dat seama, vă îmbogățiți foarte mult la acest joc. Da, deja cât am foaie de cap. Cum fac? Bag aici Switch, Termin asta în două Rage părți. Spell și ăla, bă, iPhone. Ce fel de Rage Spell e ăsta? Ui, dă capul meu! Îți dă speed. Damn! 3.000. Bun, și atât a fost cu dropurile. Ia mă, l-avem pe P.E.K.K.A. Și pe Baby Dragon. O, capul meu, a venit un satanist. Nu face rău. Te rog, lasă-o în viață. Ăla încearcă să mă ucidă, iar eu văd de treaba mea. Eu căduți. Motherfucker. Mi-au lăsat mie crizații ăștia pe cap. Hai, zobana! Dacă am luat tot ce e posibil pe aici. În sfârșit au ieșit și tâmpiții așa. King Tower Dropper avea nevoie de 15. Da, gata. Acum am terminat cu... mai avem unul. Mă duc în atac. 10.000. Rage Spell. Da, chiar o să mă duc la unul în casă. Hi. Da, vă spărgătorul de casă. Oh, God. Hai și un. Atacați! Hackerim pe aici. Una, două. Haideți. Nu merge hack-ul. O, da. Luptați. Nu merge zombii. hack-ul, bă. A venit asta la mine. La mine merge. Ce mai hack? Nu merge. Nu merge la tine? Așa, când credeam că era mult. Auzi, bă, acum ți-o veni să mă deschizi. Snoop Dogg! Ia uite. Gata, am terminat cu toate. Allah Akbar, bitch. Uite căluțul cum se uită la mine. N-ai Nu-ți dau de mâncare, trebuie. N-ai valori. Snoop Dogg! Hello, I'm free now. Aici la vecinul. Cum arată? Căluț. Mamă, ce mai e cal. Atacați-l, minionii mei! Distrugeți oasele! Spărmați! Hackerim. Distrugeți, haideți! Vă comand! Vă comandă regele! In. Spartă! Hai de cap, mai intră. Vine unul la mine în casă. Da, chiar mirat. Deschide Ieși. ușa, copile! Nu știu dacă... Bag zombie pe tine! Așa, bă. Tu ești zombie, mă. Aia, zombii mei! Haideți, zombalăi! Tu zombie. Cât timp voi atacă, eu stau aici sus. Uite așa gol suntem, ca tot să de vadă splendoarea. Sunt doar la... Unde e calul? Îl hackerez.
Bagă hecluțul acolo. Ajung așa, pot să într-una. Aluc la altul. Căluțul meu mirific. Mai grozavă e Rage Potion. Bă, mă bate calul. Te bate calul, bă? Da. Ah, shit, am rămas afară. Dă capul meu! Cred că o să-mi deschide. Reduce prin vecini. Căluțul ăsta Ăla, bă, ghestul ăla a angajat un alt ghes ca să mă ucidă. Am Aha. fost asasinat. Vânător Cred de că- recompense nespălat la cur. Bă, nu merge nici la asta. Ei, m-a prins. Fugi, Căluț. Nu, mi-a furat calul. Mai spawnează unul. Nu cred că pot. Hai cum uit. Bă, eu mă duc să văd ce... cât Nu, nu costă pot. ruful. Cât Nu pot. L-am rețet. Eu? Trebuie să dai pe clipul ăla, lol. Dude, ești chiar tău. Chiar mă întreba ce cu ăla. Căluț! Dă. Bra. 6. Cred că acest episod o să fie în două, aceste, cum o să fie în două părți. Ce parcă așa? Ce e de log? Ui, dă capul meu! Am aflat. Ce e de log? Păcili să luăm. Hai să luăm pe Baulă. skeleton. Stați puțin. Dăm. Gata, am aflat ce ești cu bowlerul. Nu, acum trebuie să mă ucid. A, se folosi cu mărful. Pe care mărf? Cine? Bowlerul. Sunt super bile. Aparent. Biluțele din pantaloni. Rotunde și gratis. Le primești când te naști. Depinde de care parte intri. Ce chestia asta? Au stat de uzar, what the fuck? Ce mă, televizor? Am auzit mine? Nu mai știu de ce am venit aici și mi-l dă pe ăsta de wizard. Păi Wizard e bun, bă. Știu, mi l-a dat aici, a spawnat deja. Păi da, fiindcă ai cumpărat atunci Wizard când cumpărai morfurile. Dude, ești chiar noob. Play torrent only to you allocate. Boom! Sunt barbar. Avem Sunt pentru barbar. bomber. Sunt barbar furios. Sunt barbar. Și mare pentru și Baldur. puternic. Iar tu ți-ai copyright. Fiindcă eu când ca un dat. Bum. Fericire! Da. Stai, eu nu-ți văd tine, două. M-am aruncat în cealaltă parte. Să luăm un alt caracter. Atunci luăm toate armele. Da, cam atât a fost cu acest episod. Pa! Nea, hai că-l fac într-o singură parte. Termin eu taicul ăsta. Balul nu-i chiar ieftin. Și dacă durează peste jumătate de oră sau o oră, foaie de capul. Îl închid. Îl închizi, așa se face. Te bat. Skeletor. Spooky scary. Bă, ghiși cât scary. costă balonul? Cât? 60.000. Ieftin. Wow! Eu care am atâția bani. Cât ai? Momentan sunt posetor a 10.000. Fiindcă mi-am cheltuit pentru acoperiș. Să te cumpărăm tot ce e aici, pentru că știu că am destui bani pentru că da. Oh, shit, am căzut în cur. Și pentru ușă.
Chiar am cumpărat tot ce e aici. Ne cumpărăm Witch asta și Bowler. asta și... și The Log. Neamă Witch e mai bun. Păi da. La bagă Simon. The Log. Ce faci pe asta? Ce e The Log-ul? O, vine cineva. Uaa! The Log? Da, e buștean. A, da. Trimite bușteni. Witch-ul O, mass Așa. media! Bă, spawn witch-ul. Adică îmi iau tăiagul de witch, Buzz Bomber! Sunt skeleton, n-am bombă. Mai vreme. dar n-ai pălăria de bombă. Bowler! Un bowler. The Log. Deci dacă dau un Revin imediat. Acum! pun o mică pauză la acest video. Una mică pentru voi, mică, dar pentru mine e lungă. Bun, oameni, am revenit. Am făcut o grămadă de bani. Iar am mâncat. 269.000. Wow. De Băi, ce? Bă, 269 de mii, atât am și eu. Și cât? 0. Te-am trecut cu 2. Deci cumpăr tot, nu mai îmi pasă. Eu am deja tot. Trebuie doar să mai cumpăr baluni. Baluni. Gata, am baluni. Uitați cum s-au dus tot bani. Gata, am luat tot. Cât costă balonul? 60 de mii. Băi, dacă îți costă steagul, ești nebun? 5 milioane. Nu mai pot să iau bani? Bă, uite. Am gata. Tu te mai bine, nu cumpăr Ne steagul. ducem la lupta cu Mini P.E.K.K.A. Da, mă? Ei bine, eu merg cu balonul. O, stai, dacă merg cu balonul, îmi trebuie bombă. Punem asta Mă aici. duc să-mi iau bomba. Deci, bomber. Asta nu trebuie, pentru că nu se duce în ce de el. Am deja bomba la mine. Vreau. Cred că Luăm Witch-ul. am deja uciu eu. De fapt am tot Tycoon-ul. Și nu e nimic pentru Mini P.E.K.K.A. Valaki Prince, The Log și... Am tot Tycoon-ul, l-am terminat, gata. Game over, bitches. Bun, acum am bomba și mă duc să-i asalt pe toți. Ia stai, ce scrie Eu pe dau cu căștile mele? bomba de sare Europa. Uite, bă, mi-am luat balonul, am și bomba. Eu uite, bă, mă ucesc bomba de acolo. Bomba e cea mai puternică armă. Eu dau cu bomba de sare Europa. Mă duc la ăștia. O, prinde 16 la speed. Cine? Bomberul meu. Balonul meu. Nu, vreau Mai să duci, iau Nu King-ul. mai ai șampon. Ți-am luat eu unul și acum stau pe balcon. Lata! Mass media! Mă doare, acum stau pe balcon. Mă doare mișliță, îți fac, mă fără vedeți. E. Îmi spune, Stop! sunt King-ul. Stop! N-am mai fain P.E.K.K.A. Stop! Stop! Aseară ai ieșit în club, stăteam la masă, eu stăteam sub. Ai plecat acasă cu taxia Dacia Logan, că eu sunt, și se delicioz ca un ninja, că eu sunt, mereu în spatele tău. Haide, bă! Stop! O, da, Mă arunc și gata.
Gata. Și acum, Allah O să Akbar. mai fac o mică pauză până când o să am din nou bani. Nimic? E liber. Bun, am revenit, puteți vedea, avem... Stați. Avem la bani, la bani, la bani de necacabaroi. Uită-te, bă, Android de făcut de un începător. Am fost aproape. Trebuie să recunosc. Mama, ce like ei. Și nu înțeleg de ce. Așa mai zic. Cred că trebuie să iau 70.000. Haide, bă, frate. Face ce merge. Bui balon. Cât este? 60? 60.000. Am 600 tre- de mii. 600? Nu 60.000 ce ai. Mă duc să văd. 60.000, bă. Lasă acolo. Da, 60.000. Și terminat acolo într-un singur episod. Play. Nice, the play. Coming. Oh, m-am spawnat pe acoperiș. Take that, bitch. Take that. 60.000. Guy, the plane will arrive soon, in about 3 minutes. Okay. Yes, termin Tycoon-ul. Accept my ticket. I'm reporting to the machine. Will the plane fall down? Ba, deci, de ce toți nu charge? Și nu vreau să refuz, că nu vreau să fiu rău. Le las acolo. Mamă, ce fain arată și schiletul cu bun în spate. Îl iau, Ai, mă, trebuie să ieși Bui King Cannon, tu l-ai luat? Oh, gata. A venit avionul. E 500.000 nu mai au și pe ăsta. Da, și n-am de gând să-l iau. Gata, a venit avion, nu, hai să mergem. Bum, ții bum, ții bum. Haide bă, la clasa 1 cu mine. Haide fraților, pierdem zbor din cauza voastră. Nu te cred, bă! Am căzut fix prin crăpătura aia mică dintre avion și planș. Stop! Și acum o să pierd avionul. Bun, cam atât a fost cu acest icon. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canalul pentru și mai mult săptămânal și Roblox. Eu am fost David și noi ne-am auzit data viitoare. Hai.